Salut! În acest video vă voi arăta cum să folosiți un link în cazul în care ați primit un link de la un prieten pe internet, YouTube, de pe Facebook sau orice altceva și vreți să-l accesați. Ca să accesați un videoclip sau să accesați un fișier sau să puteți downloada un fișier, de exemplu. Tot ce trebuie să faceți este să țineți apăsat click stânga și vă duceți cu mouse-ul ținând apăsat până la capătul textului sau linkului. După ce ați selectat tot linkul, dați click dreapta, copy sau copiere, în funcție de limba Windows-ului, copy, iar după vă duceți în browserul dumneavoastră și dați click sus aici la adresa paginii pe care sunteți sau pe care vreți să ajungeți și dați Ctrl-V sau, dacă nu, ștergeți ce este scris acolo și dați click dreapta și paste sau lipire, după care apesați Enter. Și de exemplu în acest caz pot să dau aici Download Now, să downloadez fișierul din linkul trimis, da? Să zicem așa. Cam asta este tot. Sau asta era în cazul Mozilla Firefox, iar dacă vreți să încercați pe Internet Explorer fiind acesta de aici, pe albastru cu liniuță, sau Mozilla Firefox, Google Chrome, toate sunt la fel. Același lucru. Dați click aici, ștergeți tot și click dreapta, paste sau lipire și apăsați Enter. În cazul acesta, linkul meu este să downloadeze fișierul automat, download-ul apare automat și s-a și completat. Sau, dacă download-ul nu este automat, apăsați Enter după ce ați scris linkul, vă va trimite pe o pagină anume. Aici este doar un exemplu. Nu vă va trimite pe aceeași pagină ca cea din videoclipul care îl vedeți acum. Acum vă dau doar un exemplu. Și o să dați acolo download, de exemplu, cum scrie aici download now. De exemplu, doar dați click și fișierul se va salva. Sau veți fi nevoiți să dați save, cum apare câteodată. Download now, save în cazul acesta, după care VF download, dați click dreapta, open containing folder, deschideți folderul care conține fișierul și urmați instrucțiunile mai departe. Vă mulțumesc pentru vizualizare. La revedere!